Prima zi a săptămânii a adus vreme exagerat de caldă în sudul țării. Atmosfera a fost sufocantă, maximele au depășit 35 de grade, iar indicele temperatură umezeală a trecut de pragul critic. Acesta însă este doar începutul. Dacă astăzi Administrația Națională de Meteorologie a emis cod galben de caniculă, acesta poate fi prelungit și pentru zilele următoare, având în vedere că giurgiuvenii vor avea de îndurat temperaturi de peste 37 de grade. Nici pe parcursul nopților situația nu va sta diferit. Termometrele vor înregistra temperaturi de peste 20 de grade. În această săptămână vremea va fi călduroasă, chiar caniculară, cu temperaturi de până la 37 de grade. Indicele de disconfort termic va atinge și depăși pragul de 80 de unități. Vântul va fi calm, iar minimele nopții vor fi situate între 23 și 25 de grade. Valul de căldură își va face simțită prezența pe raza județului Giurgiu până la jumătatea săptămânii viitoare. Temperaturile vor fi la fel de ridicate, iar în mare parte din perioadă, indicele temperatură umezeală va depăși pragul critic de 80 de unități. Având în vedere această situație, este bine ca fiecare persoană să țină cont de sfaturile medicilor, adică să consume minim 2 litri de lichide pe zi și să evite ieșirea în aer liber între orele 11-18.